Unii din colegii mei sunt plecați deja la București, pentru că mâine este ședința Consiliului Național, după cum probabil știți. Așa că am să fac foarte scurt câteva chestiuni, că am văzut că pe presă deja au apărut chestiuni legate de această vizită, care în genere a fost o dezamăgire totală și confirmă ceea ce am spus acum 3 săptămâni, țeapa electorală a Partidului Social Democrat vis-a-vis de cetățenii cinstiți din județul Botoșani care i-au votat pe 11 decembrie 2016. Acest lucru a fost confirmat practic și de Ministrul Transporturilor, care, după o vizită dezamăgitoare în județul Botoșani, ne-a arătat că nu are nicio soluție de finanțare pentru nici unul din drumurile importante din județul Botoșani. În schimb, directorul Direcției Regionale de Drumuri și Poduri Iași, domnul Laicu, a găsit o soluție foarte interesantă pentru drumul Manoleasa-Rădăuți-Prut. O să-l vopsim cu negru și după aceea o să aruncăm niște cribluri sub denumirea de tratament bituminos și o să spunem că am rezolvat problema. Dacă astea sunt soluții, eu mă gândeam cu domnul ministru, după discuțiile pe amendamente din Comisia de Transporturi și Infrastructură la buget și la care a fost prezent, vine cu hotărâri de guvern de aprobare a indicatorilor tehnico-economici și ne anunță din mâine dăm startul la licitație. Dar nu s-a întâmplat așa. Plimbarea ministerială la Botoșani, până la urmă, organizată de Doina Fedorovici, doamna senator, a fost doar ca să mimeze interesul pentru drumurile naționale indispensabile județului. Rezultatul a fost clar, zero barat. Am să fac câteva referiri pentru că în cursul acestei săptămâni au apărut niște comunicate din partea PSD-ului și trebuie totuși niște lămuriri făcute. Mi-mi pare rău că atât eu cât și domnul senator Costel Șoptică nu am fost invitați la această întâlnire. Probabil că cei de la PSD au crezut că o să ne ducem acolo și o să facem scandal sau cine știe ce o să facem. Eu zic că noi suntem oameni normali care dacă am fi fost invitați, am fi putut să ne dăm și noi cu părerea despre posibile soluții la aceste chestiuni extrem de importante din județul Botoșani. Chiar în comunicatul PSD-ului s-a spus că programul vizitei ministrului, în care se va discuta despre reabilitarea infrastructurii naționale de drumuri, la această întâlnire vor participa parlamentarii social-democrați, clar, mai mulți primari din județ, președintele Asociației Comunilor și conducerea Consiliului Județean. S-ar părea că au fost mai mult o ședință de partid. Puteau să o facă la partid și nu la Consiliul Județean. Dar în același comunicat, la sfârșit, când se face referire la drumul 24C Manoleasa-Rădăuți-Prut, cei de la PSD, că ei văd că lucrează cu comunicate, câte 5 pe săptămână, la normă, spune așa, întârzierile privind acest proiect au fost cauzate de schimbarea neprevăzută a guvernării Ponta și de nepăsarea fostului guvern tehnocrat. Ăștia iar dau vina pe alții. La ora actuală, au majoritate în Parlament, au guvern, poate să dea hotărâri de guvern de aprobare a indicatorilor tehnico-economici de 4 ianuarie încoace, puteau să o dea și să rezolve problema asta. Însă vreau să reamintesc un lucru. Faptul că în anul 2015 s-a început lucrul la DN24C Manoleasa-Rădăuți-Prut, dar s-a început ilegal și fără autorizații de construcție, trebuie asumată de domnul Laicu, directorul Direcției Regionale de Drumuri și Poduri Iași, și de domnul Viorel Zacrețchi, șeful secției de drumuri naționale Botoșani, cărora personal le cer demisia. Pentru că din cauza lor s-a ajuns la această stare. Vă rog să cereți, pentru că sunteți reprezentanți ai mass media, dacă nu o să cer și eu, actele oficiale făcute de Inspectoratul de Stat în Construcții în 2015, prin care s-a constatat că lucrarea începută pe acel drum era fără autorizații de construcție,